V-am tot prezentat această rochiță, dar să știți că ea este însoțită de lumânare și trusou. Deci face parte dintr-un set de botez. Fetița este un pic mai mare. Așa arată rochița. Și la mâneci are broderie. Ia uite-o. Lumânarea este și ea spectaculoasă. Tot în nuanțe de lila, ca să se potrivească cu rochița. Iar trusoul este cu coroană de prințesă. Ia uitați-l. În interior piesele sunt brodate tot cu coroană, ca să întregească outfit-ul. Pentru că fetița este mai mare și pânza de mir este suficient de mare încât să o acopere. La fel și prosopul. Ia uitați-vă ce prosop mare. Deci este potrivit pentru această domnișoară, mai micuță așa, să zicem. Și aceasta este rochița ei, v-am mai arătat-o mai devreme. Dacă aveți nevoie de trusou deosebit pentru finuța voastră, scrieți botez și vă ajut cu mare drag.